Dacă ești femeie și clipul ăsta a ajuns la tine, te rog să dai swipe la dansuri, slime-uri sau alte căcaturi. Am un mesaj doar pentru frații mei. Lipsa disciplinei în viața unui bărbat îl va transforma într-o pizdă. Știi de ce? Pentru că va începe să gândească cu emoțiile exact cum fac femeile. Prin disciplină vei putea să-ți controlezi emoțiile, vei putea să bagi pumnul în gură târfei alia care locuiește în mintea fiecărui bărbat și care îl împinge să facă numai mizerii. În mintea fiecărui bărbat există o voce de târfă care îl instigă la deșertăciune. Îi spune să nu facă sport, să ia droguri, să îngenuncheze în fața curvelor și să renunțe la planurile și obiectivele sale. Doar prin disciplină, mintea bărbatului poate să-i transmită posesorului că târfa aia de acolo de sus nu are nicio putere asupra sa, iar din poziția aia bărbatul devine extrem de periculos.